Vacanța în mișcare 2009, vacanța în culori 2010, Edit, colega mea, un proiect mai neobișnuit pentru Medieșeni și chiar discutam astăzi cu niște prieteni, ziceau, de unde știți voi atâta? Ce se întâmplă în orașul ăsta? Cum ți-a venit chestia cu aceste școli de vacanță în Medieș? Sau grădinița în vacanță? Anul trecut am auzit foarte mulți copii se plângeau că nu au ce să facă și atunci am zis, ok, ce le pot oferi? Le-am oferit anul trecut desen. De fapt, sunt aceleași cursuri ca și anul acesta sau activități. Însă, bineînțeles, încerc să le fac cât mai variate. Ideea a fost aceea, fiind și eu mamă, având și eu o fată, știu care a fost problema cea mai mare în vacanță, televizorul și calculatorul. Cum îi iau de acolo? Și prin aceste activități sper ca, bineînțeles, o mică parte, că nu pot la toți să le ofer, dar sper ca la o mică parte din acei copii să îi pot rupe un pic de la televizor și de la calculator. Bun, hai să ne întoarcem cu o săptămână în urmă. Ce s-a întâmplat? Cum a fost cu DSET? Perioada în care s-a pictat? Perioada care s-a pictat. Am stat și m-am gândit, anul acesta început să face ceva mai deosebit. Având spațiul acela care îl avem acum, era alb peretele și stând și uitându-mă am zis, ok, asta este. Am rugat pe cineva să ne coloreze sau să ne facă conturul la cele patru anotimpuri, iar copiii au avut voie să ne coloreze. A fost foarte interesant atât pentru copii, având în vedere că au avut voie cu pensule ce le folosesc părinții la zugrăvit, care le folosesc și fiind peretele curbat, era clar că aia mici primeau vopseaua în cap și cei mari încercau cât puteau. Deci a fost destul de interesant. După această săptămână au necesitat unii alte, eu știu, freze? Chiar m-am uitat luni să văd cine are părul mai scurt, dar nu, însă am observat că la unii copii și săptămâna asta încă mai au vopsele în păr, pentru că nu le-a ieșit, deși se spunea că este vopsea care se spală, dar cu timpul. Da, ai luat legătura cu pictori locali? Ați trecut prin anumite ateliere sau ați fost la muzeu? Ce s-a întâmplat? Da, am fost, săptămâna trecută am fost la muzeul municipal, am văzut expoziția lui Horia Lup. Muzica în culori. Muzica în culori o să o vedem vineri, dar a mai fost o expoziție acolo și da, copiii au fost foarte impresionați să vadă câte culori vii sunt într-o. Ei întotdeauna își închipuiau o expoziție de pictură plictisitoare, n-ai ce să vezi. Și am reușit totuși să le deschid un pic interesul pentru expoziții. Sper ca și pe viitor să-și ia părinții și să spună, haideți la o expoziție. Bun, și acum cu muzica? Muzica a fost ideea de a-i apropia un pic de instrumente. Deci, de cântat, orice copil cântă, însă cu instrumentele, nu fiecare cunoaște toate instrumentele, nici noi nu le cunoaștem toate, dar în cea mai mare parte. Și surpriza a fost ieri vizita la orgă, când au văzut că există orgă, cum este construită și mai ales au avut voie să intre în orgă. A fost lucru cel mai interesant pentru ei și am avut parte și de un mini concert la orgă, ce le-a plăcut foarte mult. Colaborarea cu Smokers, cum e? E foarte bună. La început am crezut că o să fie mai greu pentru ei, neavând experiență cu copii, dar, bineînțeles, tobele, chitarele, orga atrage orice copil și mă bucur foarte mult că am dat de ei și că își oferă ajutorul lor. Ce urmează după pictură și muzică? Urmează mult așteptată activitate, gătitul cu copii și pentru copii. Cum o să se desfășoare? În fiecare zi o să facem altceva, o să fie gătit fără foc, deci nu o să folosim focul deschis. Copiii, până și cei mici, o să-și taie singuri legumele, fructele, ce au acolo, o să facem împreună un meniu, iar la urmă o să mâncăm. Vineri, fiind ultima zi de festivitate, o să invităm părinții, partenerii la masa festivă. E foarte greu ca o persoană singură să aibă grijă de 20 de copii. Cum ți-ai găsit ajutoarele? Da, deci mă bucur foarte mult că i-am. M-au sunat ele, au auzit prin, cred că prin televizor, unii au fost chiar și pe blogul nostru și au văzut ce activități urmează și au oferit ajutorul voluntar și le mulțumesc foarte mult tinerilor că mă ajută, pentru că, într-adevăr, singură, cred că ar fi trebuit să reduc numărul copiilor și să fac un
grup foarte restrâns, astfel cât mai mulți copii au posibilitatea să participe la aceste activități. Această activitate, eu știu, tabăra de vacanță sau școala de vară, vine undeva inspirată din modelul german? Tu ai avut o activitate și în Germania, în acest domeniu. Și acolo se face la fel? Ceva asemănător. Diferența între... Nu vreau să generalizez România-Germania. Diferența între media și orașul unde am locuit eu, acel oraș era mai mic ca și media și însele copiilor li se ofereau, mai ales pe timp de vacanță, foarte multe activități. Nu era ca și aici totul într-un singur proiect. Puteai să-ți înscrii copilul în ce proiecte vroiai. Deci erau mai multe asociații, mai multe fundații care ofereau copiilor pe timp de vacanță activitățile astea. Și da, într-adevăr, de acolo m-am inspirat. Cu blogul cum e? Trebuie să spun că sunt foarte mândră, reușesc să-l reactualizez în fiecare zi, deși pentru mine blogul este, da, ok. Ceva nou. Ceva nou, dar știu că părinții dimineața se uită pe, sau își aruncă o privire pe blog și atunci încerc să-l reactualizez ca să fie și atât părinții informați, dar și copiii să se vadă în blog și să se vadă și activitățile ce le facem. Anul viitor? Sau o să devină o tradiție chestia asta la Puste Blume? Sper. Deci eu deja de acum lucrez pentru proiectul de anul viitor să văd ce le pot oferi copiilor. Vor fi aceleași activități, pictură, muzică, gătit. Ultima săptămână de proiect, întotdeauna o păstrez, să spun, proiect deschis, așteptând să văd ce inspirație vin de la copii, ce idei au ei, ce vor ei, pentru că în primul rând, copilul este important în toate activitățile astea care le facem. Ok, îți mulțumesc și succes, răbdare cu copiii. Mulțumesc. Și o blogăreală plăcută. Mulțumesc.